Situat în clusterul stelar Orion, sistemul nostru solar este unul dintre cele peste 500 de sisteme planetare descoperite oficial până în prezent în galaxia Calea Lactee. Conform calculelor făcute de astronomi, din cele peste 100 de miliarde de stele aflate în galaxia noastră, doar 15% găzduiesc sisteme planetare. Salutare tuturor! În acest episod facem o călătorie uimitoare prin sistemul nostru solar, unde vom descoperi și analiza în detaliu cele 8 planete plus Pluto. Înainte de a începe călătoria către fiecare planetă în parte, este esențial să facem un mic rezumat al istoriei și compoziției sistemului solar. Întreaga poveste a început cu aproximativ 4,6 miliarde de ani în urmă, ca urmare a colapsului gravitațional a unui nor gigant de gaz și praf interstelar, care a dus ulterior la formarea Soarelui și apoi a planetelor. În prezent, sistemul solar are 8 planete împărțite în două categorii în funcție de compoziția lor, terestre și giganți gazoși. Cele 4 planete interioare mici, Mercur, Venus, Pământ și Marte, numite planete terestre sau telurice, sunt compuse în principal din roș și metal, pe când planetele exterioare sunt mult mai masive și au o compoziție gazoasă. Primele două și cele mai mari sunt giganții gazoși Jupiter și Saturn, compuse în principal din hidrogen și heliu, iar cele mai îndepărtate, Uranus și Neptun, sunt compuse în mare parte din ghețuri topite compuse din apă, amoniac și metan, de unde și denumirea de giganți de gheață. Toate planetele au orbite aproape circulare dispuse într-un plan eliptic. Pe lângă planete, în sistemul solar există mai multe regiuni în care se află diverse obiecte mai mici. Prima este centura de asteroizi, situată între Marte și Jupiter, similară din punct de vedere al compoziției cu planetele terestre, dintre care cel mai mare este Ceres, asteroid sau planetă pitică. Clasificarea este încă în dezbatere. Dincolo de orbita lui Neptun se află centura Kuiper, casa obiectelor transneptuniene compuse în mare parte din gheață. Printre ele avem și o mulțime de planete pitice precum Eris, Haumea, Makemake și nu în ultimul rând Pluto, considerată a noua planetă până la începutul anilor 1990. În plus, în aceste două regiuni se află diverse alte corpuri mici, cum ar fi cometele, centaurii și materia interplanetară. Pe lângă toate acestea, 6 dintre planete și o parte din planetele pitice au sateliți naturali care se rotesc în jurul lor, iar toate planetele exterioare sunt înconjurate de inele alcătuite din praf, gheață și alte obiecte mici. Și nu se termină aici, toate acestea sunt învăluite în norul lui Oort, un câmp sferic de resturi rămase de la crearea planetelor, despre care se crede că este sursa cometelor cu perioadă lungă. Se întinde pe o distanță de aproximativ 100.000 de unități astronomice sau 1,5 ani lumină. Cam aceasta ar fi descrierea pe scurt a sistemului solar. Acum mergem mai departe și studiem fiecare planetă în parte. Desigur, începem cu cea mai apropiată de Soare. Planeta Mercur este cea mai mică și cea mai apropiată de Soare din sistemul nostru solar. Este una dintre cele 4 planete telurice și are un diametru de 4879 de kilometri la ecuator, fiind puțin mai mare decât Luna noastră, dar mai mică decât Ganimede și Titan, cei mai mari sateliți naturali din sistemul solar. În ciuda apropierii de Soare, Mercur nu este cea mai fierbinte planetă din sistemul nostru solar, acest titlu aparținând lui Venus datorită atmosferei dense de dioxid de carbon. Temperaturile de suprafață ajung la 430 de grade Celsius pe partea îndreptată spre Soare și scad până la minus 180 de grade Celsius pe partea întunecată. De pe suprafața sa, Soarele se vede de 3 ori mai mare decât atunci când este privit de pe Pământ, iar lumina solară ar fi de până la 7 ori mai strălucitoare. Orbita excentrică în formă de ou duce planeta la o distanță de 47 de milioane de kilometri în cel mai apropiat punct față de Soare și până la 70 de milioane de kilometri în cel mai îndepărtat. Mercur face o orbită completă în jurul Soarelui la fiecare 88 de zile, călătorind prin spațiu cu aproape 47 de kilometri pe secundă, mai rapid decât orice altă planetă din sistemul solar. O rotație în jurul propriei axe sau o zi pe Mercur are loc la fiecare 59 de zile terestre. Totuși, datorită vitezei cu care călătorește în jurul Soarelui, planeta nu are parte de răsărit și apus în fiecare zi, așa cum este pe majoritatea celorlalte planete. Un ciclu complet zi-noapte sau o zi solară pe Mercur echivalează cu 176 de zile pe Pământ.
Având o înclinare de doar 2 grade față de planul orbitei sale în jurul Soarelui, se rotește aproape perfect în poziție verticală și, prin urmare, nu are parte de anotimpuri. Chiar dacă este cea mai mică, Mercur este a doua cea mai densă planetă după Pământ datorită nucleului metalic mare, care are un diametru de aproximativ 4100 de kilometri, adică 85% din diametrul total al planetei și ocupă 60% din volumul acesteia. Ca o comparație, nucleul Pământului ocupă doar 17% din volum. Învelișul exterior care îmbracă nucleul, format din manta și crustă, are o grosime de numai 400 de kilometri. Acest lucru îi face pe astronom să creadă că la începuturile sistemului solar, Mercur a avut o masă de peste 2 ori mai mare decât în prezent, doar că, tot în aceeași perioadă, a fost lovit de un planetoid cu o masă de 6 ori mai mică. Impactul ar fi îndepărtat o mare parte din crusta și mantaua originală, lăsând în urmă nucleul. În prezent, suprafața lui Mercur seamănă cu cea a Lunii, lipsită de atmosferă și marcată de foarte multe cratere de impact, rezultate în urma coliziunilor cu asteroizi și comete. În craterele de la pol, unde razele Soarelui nu ajung niciodată, se presupune că există gheață de apă. Datorită apropierii față de Soare, este greu de observat direct de pe Pământ, exceptând perioadele de dinainte de răsărit și imediat după apus. Cu toate acestea, de 13 ori în fiecare secol, Mercur poate fi observat cum trece prin fața Soarelui. Prima navă spațială care a vizitat Mercur a fost Mariner 10 în 1974, fiind urmată de Messenger în 2007, ambele de la NASA. Messenger a zburat pe lângă Mercur de 3 ori și a orbitat planeta timp de 4 ani înainte de a se prăbuși pe suprafața sa la sfârșitul misiunii. În anul 2018, Agenția Spațială Europeană împreună cu cea japoneză au lansat o misiune spre Mercur numită Bepi Colombo, formată din 2 nave spațiale. Nava principală numită Mercury Planetary Orbiter a fost construită de Agenția Europeană, iar cea japoneză a furnizat sonda Mercury Magnetospheric Orbiter. Misiunea Bepi Colombo va ajunge la Mercur în 2025 și va colecta date timp de 1 an. Dacă vom afla ceva nou despre prima planetă de la Soare, rămâne de văzut. Până atunci, călătoria noastră prin sistemul solar continuă. Venus este a doua planetă de la Soare și cea mai apropiată de Pământ. Numele l-a primit de la romani încă din antichitate, după cel al zeiței frumuseții și iubirii. Cunoscută și ca Luceafărul, este al 3-lea cel mai luminos obiect natural de pe cer după Soare și Lună, capabil să creeze umbre pe timpul nopții. Câteodată poate fi observată cu ochiul liber chiar și ziua. Este una dintre cele 4 planete cu suprafață solidă din sistemul solar și considerată planeta soră a Pământului, datorită densității și mărimii. Diametrul lui Venus este de 12.104 km și are 82% din masa Pământului. Situată la 108 milioane de kilometri față de Soare, face o rotație completă în jurul acestuia în 224,7 zile terestre. Spre deosebire de celelalte planete, rotația în jurul propriei axe este în sens invers și foarte lentă. Acest lucru face ca Venus să aibă cea mai lungă zi din sistemul solar, echivalentă cu 243 de zile pe Pământ. Mai simplu spus, o zi pe Venus durează mai mult decât un an. Atmosfera este groasă și toxică, compusă din dioxid de carbon în proporție de 96% și este învăluită permanent de nori gros și gălbui de acid sulfuric, care captează permanent căldura, provocând un efect de seră fără sfârșit. Acest lucru o face cea mai fierbinte planetă din sistemul solar, chiar dacă Mercur este mai aproape de Soare. Temperaturile la suprafață au o medie de 475 de grade Celsius, suficient pentru a topi plumbul, iar presiunea atmosferică este de 92 de ori mai mare decât pe Pământ, cam cât este la 1 kilometru sub nivelul mării. Chiar dacă cu 1 miliard de ani în urmă a avut apă lichidă pe suprafață, datorită lipsei unui câmp magnetic planetar și efectului de seră, aceasta s-a evaporat și s-a pierdut în spațiu. Totuși, se speculează că în straturile superioare de nori, la 50 de kilometri altitudine, unde temperatura variază între 30 și 70 de grade Celsius, ar putea exista viață microbiană. Detectarea recentă a fosfinei, un compus rezultat din degradarea materiei organice, a întărit aceste speculații.
Suprafața lui Venus are o culoare ruginie și este presărată de mii de vulcani, unii dintre ei activi, și de două lanțuri muntoase, unul în emisfera nordică, iar celălalt în partea de sud a planetei. Cu o altitudine de 11 km, muntele Maxwell este cel mai înalt de pe Venus. La interior, planeta are un nucleu metalic, asemănător cu cel al Terei, învăluit în manta de rocă topită și o crustă groasă. În schimb, Venus nu are plăci tectonice, dar își reface integral scoarța odată la câteva sute de milioane de ani. Alături de Mercur, Venus nu are sateliți naturali, fiind însoțită în jurul Soarelui de câțiva asteroizi troieni. Datorită distanței mici față de Pământ, Venus a fost prima țintă în explorarea planetelor din Sistemul Solar, mai multe misiuni fiind trimise acolo începând cu anii 60. Prima cu succes a fost Mariner 2, a Statelor Unite, care a trecut pe lângă Venus la 14 decembrie 1962 și a adunat date despre atmosferă, iar sonda Venera 9, trimisă de Uniunea Sovietică în 1975, a fost prima care a transmis imagini cu suprafața planetei. În momentul de față sunt în pregătire mai multe misiuni cu destinația Venus, urmând să fie lansate până la sfârșitul acestui deceniu. Ce descoperiri vor face și cum viitoarele sonde vor depăși bariera căldurii de la suprafață, rămâne să aflăm împreună la momentul respectiv. Părăsim Venus și ne îndreptăm spre Pământ, cea mai mare dintre planetele telurice ale Sistemului Solar și singura capabilă să mențină viață pe suprafața sa. Această sferă stâncoasă cu diametrul de 12.756 de kilometri s-a născut în urmă cu aproximativ 4,54 miliarde de ani și orbitează Soarele la o distanță medie de 150 de milioane de kilometri, sau o unitate astronomică. Datorită distanței unice față de steaua noastră și a câmpului magnetic foarte puternic, planeta este capabilă să mențină permanent pe suprafața sa apă sub toate formele, lichidă, gazoasă și gheață la cei doi poli. Potrivit unei teorii, mare parte din apă este la fel de veche ca și rocile sale, ambele formându-se în primele zile ale Pământului. Această combinație de poziție în Sistemul Solar, câmpul magnetic și prezența apei lichide pe suprafață permit Pământului să găzduiască un ecosistem nemai întâlnit nicăieri altundeva în univers. În prezent, din punctul nostru de vedere, este singura planetă cunoscută care poate susține viața și mai ales viața inteligentă, prin noi oamenii. Ca structură, la interior, nucleul este compus dintr-un miez solid foarte fierbinte, undeva în jur de 5000 de grade Celsius, acoperit de un miez exterior lichid. Deasupra se află mantaua lichidă, compusă din roci de silicat și crusta stâncoasă care variază în grosime de la 6 până la 50 de kilometri. Pământul face o rotație în jurul propriei axe în aproape 24 de ore, iar perioada orbitală sau o rotație în jurul Soarelui durează 365 de zile. Înclinarea axială de 23,4 grade a Pământului față de planul său orbital determină schimbarea sezonieră a climei în cele două emisfere prin cele 4 anotimpuri. De exemplu, atunci când este vară în emisfera sudică, este iarnă în cea nordică. După cum știți, Pământul are un singur satelit natural, Luna, aflată la o distanță orbitală de 384.000 de kilometri. Este al cincilea satelit natural ca mărime din Sistemul Solar și s-a format în urmă cu 4,51 miliarde de ani, ca urmare a unui impact uriaș dintre Pământ și un corp de dimensiunea lui Marte, numit Theia. Cel puțin aceasta este versiunea oficială. După cercetări îndelungate, oamenii de știință au ajuns la concluzia că viața unicelulară primitivă a apărut în oceanele Pământului cu aproximativ 3,8 miliarde de ani în urmă și a evoluat în biodiversitatea actuală, supraviețuind tuturor evenimentelor de extinție care au avut loc de-a lungul timpului. Se estimează că în prezent există peste 1,5 milioane de specii, începând de la cele mai banale bacterii, plante, ciuperci și până la cele mai complexe forme de viață. Pământul găzduiește un ecosistem unic, la fel de grandios precum evenimentele cosmice care l-au făcut posibil. Această pată albastră în imensitatea spațiului deține trecutul, prezentul și viitorul existenței noastre. Planeta Marte, denumită după zeul roman al războiului, este a patra planetă de la Soare și penultima ca mărime din Sistemul Solar. Este cunoscută și ca planeta roșie datorită oxidului de fier prezent pe suprafața sa.
De când a fost observată pentru prima dată cu un telescop pe la mijlocul secolului XIX, a stârnit imaginația tuturor despre posibila existență a vieții extraterestre nu foarte departe de noi. Ca o confirmare, Marte este planeta pe care se concentrează cel mai mult agențiile spațiale și oamenii de știință în căutarea vieții dincolo de Pământ și pentru o viitoare explorare și colonizare. În prezent sunt 11 misiuni active care studiază planeta roșie, 3 pe suprafață cu ajutorul roverelor Curiosity și Perseverance și landerul InSight, toate trimise de către NASA, iar pe orbită se află 8 nave de cercetare aparținând NASA și agențiilor spațiale din Europa, India, Emiratelor Arabe Unite și China. Acest interes sporit se datorează asemănărilor dintre Marte și Pământ. De exemplu, o zi pe planeta roșie are 37 de minute în plus, iar un an durează cât 2 pe Pământ. Acest lucru, plus înclinația aproape identică de 25 de grade, face ca pe Marte să fie tot 4 anotimpuri, dar de 2 ori mai lungi. Temperaturile variază de la minus 143 de grade la pol și ajung până la plus 35 de grade la ecuator. Diferențele dintre cele două planete apar la mărime, Marte având jumătate din diametrul Pământului și o masă de doar 11%. Totuși, cum nu există apă lichidă, face ca suprafața de uscat să fie aproape ca pe Terra. Atmosfera rarefiată este compusă din 95% dioxid de carbon și prezintă urme de metan, argon, oxigen și apă. Deși apa a existat sub formă lichidă acum 4 miliarde de ani, datorită presiunii atmosferice la suprafață de doar 1% din cea de pe Pământ, face imposibil acest lucru acum. Apa există doar sub formă de gheață la pol și în subteran. Tot pe Marte au loc unele dintre cele mai puternice furtuni din sistemul solar. Când au loc, acestea acoperă toată planeta și durează luni întregi. Din punct de vedere geologic se aseamănă foarte mult cu Pământul, având crustă, manta și nucleu, însă nu are plăci tectonice active și câmp magnetic la nivel global. Chiar și așa, este activă seismic, landerul InSight înregistrând în 2019 peste 450 de cutremure. Pe Marte se află și muntele Olimp, cel mai mare vulcan din sistemul solar cu o suprafață de aproape 300.000 de km² și o înălțime de peste 21 de km. Mai la est se află și Valles Marineris, un canion uriaș lung de 4.000 de km, lat de 200 de km și adânc de 7 km. Planeta are 2 sateliți naturali mici care arată ca niște cartofi, pe nume Phobos și Deimos, și au fost descoperiți de către astronomul american Asaph Hall în anul 1877. Chiar dacă a fost și este studiată intens, în momentul de față aventura marțiană este de-abia la început, mai multe țări și chiar companii private urmând să trimită misiuni către planeta roșie. De exemplu, NASA și SpaceX, compania miliardarului Elon Musk, intenționează să trimită oameni pe Marte în următorii 10-15 ani, acest lucru fiind primul pas în colonizarea sistemului solar. Asta confirmă ce au scris și prezis mai mulți scriitori de-a lungul timpului, cum ar fi Ray Bradbury, care a spus că colonizarea planetei Marte este destinul omului. Născut acum 4,5 miliarde de ani, Jupiter este prima planetă a sistemului solar. A primit numele celui mai puternic zeu roman încă din antichitate, fără ca cei de atunci să-i cunoască cu adevărat magnitudinea și importanța. Este a 5-a planetă de la Soare și de departe cea mai mare din sistemul solar, având o masă de 2,5 ori mai mare decât a celorlalte planete la un loc. Ca o curiozitate, Soarele are o masă de 1000 de ori mai mare decât Jupiter. Acest gigant are diametrul de 143.000 de kilometri, de aproximativ 11 ori mai mare decât cel al Pământului. Dacă ar fi să ocolim Jupiter într-un avion de pasageri, ar dura aproximativ 3 săptămâni față de doar 2 zile pe Pământ. Distanța de la Soare este de 778 de milioane de kilometri, adică 5,2 unități astronomice. O unitate astronomică reprezintă distanța de la Soare la Pământ. De la această distanță este nevoie de 43 de minute pentru ca lumina stelei noastre să ajungă la Jupiter. O zi durează aproape 10 ore, cea mai scurtă dintre toate planetele, și face o rotație completă în jurul Soarelui în 12 ani pământeni. Spre deosebire de primele 4 planete de la Soare care au suprafața solidă, pe Jupiter, metaforic vorbind, nu poți pune piciorul, fiind alcătuit în mare parte din elemente gazoase.
Norii lui Jupiter, acele dungi colorate formate din amoniac și apă cu grosimea de 70 de kilometri, au o temperatură scăzută și plutesc într-o atmosferă formată din hidrogen și heliu. Cea mai faimoasă caracteristică a suprafeței sale este Marea Pată Roșie, cea mai mare furtună din sistemul solar. A fost descoperită în secolul al XVII-lea cu ajutorul unui telescop. Deși această furtună, care durează de peste 300 de ani, s-a micșorat, încă are o suprafață mult mai mare decât cea a Pământului. Pe măsură ce coborâm în atmosferă, temperatura și presiunea cresc exponențial, fenomen care duce la transformarea gazului în lichid, făcând din Jupiter planeta cu cel mai mare ocean din sistemul solar, un ocean de hidrogen lichid în loc de apă. Nu se știe încă dacă planeta are un miez solid sau este o concentrație densă de metal lichid foarte fierbinte compus din fier și minerale, care poate ajunge chiar și până la temperaturi de 50.000 de grade Celsius. Temperaturile din ce în ce mai ridicate spre centrul planetei, plus viteza de rotație în jurul propriei axe, fac ca Jupiter să genereze cel mai puternic câmp magnetic dintre toate planetele. Este de până la 54 de ori mai puternic decât cel al Pământului și se extinde până la 3 milioane de kilometri în direcția Soarelui, iar în partea opusă, aproximativ 1 miliard de kilometri, coada câmpului magnetic ajungând până la Saturn. La fel ca pe Pământ, câmpul magnetic este responsabil pentru aurorele spectaculoase de la poli. În 1979, când sonda Voyager 1 a trecut pe lângă Jupiter, am aflat că are și inele compuse din roci mici de culoare închisă. Ele pot fi observate doar când soarele luminează din spatele lor. Jupiter a fost primul obiect din sistemul solar văzut printr-un telescop. Momentul s-a întâmplat în 1610 și vinovat este Galileo Galilei. În același an a descoperit și cei 4 sateliți naturali ai lui Jupiter care îi poartă numele. Io, cel mai activ obiect din sistemul solar cu peste 400 de vulcani. Europa, despre care se crede că sub suprafața înghețată are un ocean mai mare decât cel de pe Pământ și posibil plin de viață. Ganimede, cea mai mare lună din sistemul solar, și Calisto. Pe lângă cele 4 luni galileene, Jupiter are alți 91 de sateliți care orbitează în jurul său. Pentru planetele din interiorul centurii de asteroizi, Jupiter acționează ca un adevărat gardian cu ajutorul câmpului magnetic foarte puternic. Acest gigant atrage majoritatea asteroizilor și cometelor care rătăcesc prin sistemul solar și ar putea pune în pericol viața de pe Pământ. Prin urmare, Jupiter a avut și are în continuare un rol foarte important în evoluția vieții pe Pământ și în menținerea echilibrului sistemului solar. Acest gigant gazos este a 6-a planetă de la Soare și a 2-a ca mărime după Jupiter, având un diametru de 9 ori mai mare decât cel al Pământului. Cu toate acestea, în ciuda dimensiunilor sale, este cea mai ușoară planetă din sistemul solar, având o densitate mai mică decât apa. Acest lucru se datorează compoziției sale gazoase, constând în principal din hidrogen și heliu. Ipotetic vorbind, dacă am pune planeta într-un ocean imens de apă, ar pluti fără nicio problemă. Chiar și așa, are o masă de 95 de ori mai mare decât cea a Pământului. Planeta se află în medie la 1.400 de milioane de kilometri distanță de Soare. De la această distanță, durează 80 de minute pentru ca lumina Soarelui să ajungă la Saturn. Acest gigant are a 2-a cea mai scurtă zi din sistemul solar, de doar 10,7 ore. Acesta este timpul în care se rotește odată în jurul propriei axe, iar o orbită completă în jurul Soarelui sau un an pe Saturn durează aproximativ 29,4 ani pământeni. Câmpul magnetic al lui Saturn este mult mai mic decât cel al lui Jupiter, dar chiar și așa este de 578 de ori mai puternic decât cel al Pământului. De culoare gri-gălbuie, atmosfera superioară este asemănătoare cu cea a lui Jupiter și este dominată de furtuni puternice și vânturi care suflă cu aproximativ 1800 de kilometri. Cea mai interesantă trăsătură de pe suprafața lui Saturn se află la polul nord și este caracterizată de un curent atmosferic în formă de hexagon de peste 30.000 de kilometri în diametru, în centrul căruia se află o furtună masivă. Spre interiorul planetei găsim un ocean de hidrogen lichid care acoperă nucleul solid, asemănător cu cel al lui Jupiter, dar mult mai mic. În călătoria sa în jurul Soarelui, Saturn este însoțit de 146 de sateliți de diferite forme și mărimi.
După cum știm, viața pe acest gigant gazos nu este posibilă, însă două dintre lunile sale ar putea oferi condiții favorabile pentru acest lucru. Prima este Enceladus, care are un diametru de aproximativ 500 de kilometri, aproape cât România. Luna este învelită într-o scoarță de gheață sub care se află apă lichidă, lucru dovedit și de geizerele care aruncă vapor de gheață în spațiu. Cealaltă este Titan, cea mai mare lună a lui Saturn și a doua ca mărime din sistemul solar după Ganimede. Este singurul satelit natural cunoscut care deține o atmosferă densă și singurul corp ceresc, altul decât Pământul, pentru care există dovezi clare că are lichid pe suprafața sa sub formă de râuri, lacuri și mări, numai că nu din apă, ci din metan în formă lichidă. O parte din sateliți joacă un rol foarte important în crearea și întreținerea inelelor, cea mai cunoscută caracteristică a planetei. Sistemul de inele al lui Saturn este cel mai complex și spectaculos din întregul sistem solar. Sunt formate din gheață și roci și variază ca mărime, de la un grăunte de nisip până la dimensiunea unui munte. Se crede că s-au format din rămășițe de comete, asteroizi și sateliți care odinioară orbitau planeta. Inelele au fost denumite alfabetic de la litera A la G și se învârt în jurul planetei cu viteze diferite. Sistemul de inele are o lățime de aproximativ 60.000 de kilometri, de peste 4 ori diametrul Pământului și variază în grosime de la 10 metri la jumătate de kilometru. Încă din cele mai vechi timpuri, oamenii au fost fascinați de Saturn. Romanii și grecii, care i-au dat numele după zeul agriculturii, credeau că este o stea. Abia în secolul al XVII-lea, când a fost observată pentru prima dată cu ajutorul unui telescop de Galileo Galilei, apoi de Huygens și Cassini, a dobândit statutul de planetă a sistemului solar. Ultimii doi au dat numele navei spațiale de cercetare Cassini-Huygens, care a fost lansată spre Saturn în octombrie 1997 și a ajuns pe orbita sa după aproape 7 ani în iulie 2004. A avut misiunea de a studia sistemul saturnian și satelitul Titan. În ianuarie 2005, sonda Huygens a coborât pe suprafața lui Titan, iar nava principală Cassini a continuat misiunea până în 2017, când inginerii de la NASA au pus-o pe curs de coliziune cu gigantul gazos, realizând marea finală. Înainte de prăbușire, nava a trecut prin golul dintre Saturn și inelele sale, oferind imagini spectaculoase. Datorită compoziției sale ultraușoare, a inelelor spectaculoase și a sateliților potențial de viață extraterestră, Saturn încă stârnește curiozitatea oamenilor de știință și a celor pasionați de astronomie. A treia ca mărime din sistemul nostru solar, Uranus este a 7-a planetă de la Soare și singura care se rotește în jurul propriei axe la un unghi de peste 90 de grade. A fost descoperită cu ajutorul unui telescop în anul 1781 de astronomul britanic William Herschel, iar după mai multe dezbateri în cercurile științifice a primit numele după cel al zeului grec al cerului. Până la momentul descoperirii se credea că este o stea îndepărtată. Uranus are 27 de sateliți naturali și un sistem de inele foarte complex, dar nu la fel de spectaculos ca cel al lui Saturn. Ca o particularitate, lunile lui Uranus sunt denumite după personaje de William Shakespeare și Alexander Pope. Cei 5 sateliți principali sunt Miranda, Ariel, Umbriel, Titania și Oberon. Planeta are un diametru de 4 ori mai mare ca Pământul și orbitează la o distanță de 2,9 miliarde de kilometri față de steaua noastră. O rotație completă în jurul Soarelui durează 84 de ani pământeni, iar una în jurul propriei axe 17 ore. Cum spuneam la început, Uranus este singura planetă al cărei ecuator este la un unghi drept față de orbita sa, mai exact 97,77 de grade. Se presupune că este rezultatul unei coliziuni cu un obiect de dimensiunea Pământului la începuturile sistemului solar. Înclinarea sa unică provoacă cele mai extreme anotimpuri, iar la fiecare 21 de ani o parte a planetei rămâne permanent în întuneric. La fel ca Venus, Uranus se rotește în jurul propriei axe în sens invers, de la est la vest. La suprafață, atmosfera are o temperatură de minus 225 de grade Celsius și este compusă în mare parte din hidrogen, heliu, puțin metan, apă și amoniac. La ecuator, vânturile suflă în sens invers față de rotația planetei și ating viteze de 900 de km pe oră. Denumirea de gigant de gheață vine de la compoziția sa, care pe lângă hidrogen și heliu, comune la toate planetele gazoase, are și elemente ghețoase precum apă, metan și amoniac. Împreună, aceste elemente formează un fluid fierbinte care îmbracă nucleul mic de fier.
Aproape de centrul planetei, temperaturile ating 5000 de grade Celsius. Uranus are un câmp magnetic foarte puternic, dar este înclinat la 60 de grade față de axa sa și foarte neregulat. Singura planetă asemănătoare în această privință este Neptun, sugerând o caracteristică comună a giganților de gheață. Această particularitate a magnetosferei a fost descoperită de Voyager 2, singura sondă care a vizitat planeta. Momentan nu sunt în plan misiuni către Uranus, dar de un an avem în spațiu un telescop puternic și modern care poate face observații mult mai detaliate. Rece, întunecat și biciuit de cele mai puternice furtuni, gigantul de gheață Neptun este a 8-a și cea mai îndepărtată planetă din sistemul nostru solar. De 30 de ori mai departe de Soare decât Pământul, Neptun este singura planetă din sistemul nostru solar care nu este vizibilă cu ochiul liber și prima descoperită cu ajutorul calculelor matematice. Folosind predicțiile făcute de Urbain Le Verrier, Johann Gale a descoperit și observat planeta în anul 1846. Tot la sugestia lui Le Verrier, planeta a primit numele după zeul roman al mărilor și oceanelor. Neptun are un diametru de 49.528 de kilometri, de aproape 4 ori mai mare ca al Pământului și orbitează Soarele la o distanță de 4,5 miliarde de kilometri, sau 30 de unități astronomice. De la această distanță, durează 4 ore ca lumina solară să ajungă la planetă. Este atât de departe de Soare, încât mijlocul zilei pe acest gigant albastru seamănă cu un amurg pe Pământ. Lumina de care avem parte pe planeta noastră este de aproximativ 900 de ori mai strălucitoare decât pe Neptun. O rotație în jurul propriei axe, sau mai simplu o zi, durează 16 ore, iar o orbită completă în jurul Soarelui sau un an neptunian durează aproximativ 165 de ani pământeni. De când a fost descoperită în 1846, Neptun a terminat o rotație completă în anul 2011. Înclinarea axei de rotație la 28 de grade, similară cu cea a Pământului și cea a lui Marte, face ca Neptun să aibă 4 anotimpuri, fiecare cu o durată de 40 de ani. Neptun nu este propice vieții așa cum o cunoaștem noi. Temperatura, presiunea și elementele din care este compusă această planetă sunt prea extreme și volatile pentru ca organismele să se adapteze. Atmosfera este formată în mare parte din hidrogen, heliu și puțin metan și are o temperatură în partea superioară de aproximativ minus 215 grade Celsius, printre cele mai scăzute din sistemul solar. Atmosfera se extinde până la adâncimi mari, transformându-se treptat în apă și mai apoi în mantaua de gheață topită. Mantaua planetei conține pe lângă hidrogen și heliu, apă, metan și amoniac, care împreună formează un fluid dens superfierbinte care îmbracă nucleul de fier. Chiar dacă acest fluid dens are o temperatură foarte ridicată, în termeni științifici, amestecul de apă, metan și amoniac este caracterizat drept ghețos. De aici și clasificarea ca gigant de gheață a lui Neptun alături de Uranus. În ciuda distanței mari față de Soare, pe suprafața lui Neptun au loc furtuni de 3 ori mai puternice decât cele de pe Jupiter și de 9 ori mai puternice decât aici pe Pământ. Aceste vânturi supersonice suflă de-a lungul planetei cu viteze de peste 2000 de km pe oră. În anul 1989, Voyager 2 a fotografiat o furtună uriașă aflată în emisfera sudică, numită Marea Pată Întunecată. Acea furtună, care putea să cuprindă întreg Pământul, a dispărut în timp, altele mai mici apărând ulterior în diferite părți ale planetei. Câmpul magnetic al lui Neptun este de aproximativ 27 de ori mai puternic decât cel al Pământului și este înclinat cu 47 de grade față de axa de rotație a planetei, asemănător cu câmpul lui Uranus. Neptun are 14 sateliți naturali, iar cel mai mare este Triton, observat prima oară pe 10 octombrie 1846 de William Lassell, la doar 17 zile după ce Johann Gale descoperise planeta. Triton este singura lună mare din sistemul solar care se rotește în jurul planetei în sens invers. Acest lucru ne sugerează că a fost o planetă pitică, cel mai probabil din centura Kuiper, capturată ulterior de gravitația lui Neptun. Triton este extrem de rece, cu temperaturi la suprafață în jur de minus 235 de grade Celsius. La fel ca ceilalți giganți din sistemul nostru solar, Neptun are un sistem de inele. Deși sunt mult mai mici decât inelele lui Uranus, conțin particule de gheață acoperite cu silicat sau substanțe pe bază de carbon, care le conferă o culoare roșiatică.
În prezent, planeta este studiată cu ajutorul telescoapelor din spațiu și de pe Pământ, Voyager 2 fiind singura navă de explorare care a adunat date de la fața locului și a fotografiat Neptun și satelitul Triton în anul 1989, în drumul ei spre spațiul interstelar. Sper că v-a plăcut și ați aflat lucruri noi în această incursiune la marginea sistemului nostru solar, unde stăpân este acest gigant de gheață albastru. Aflat la 6 miliarde de kilometri distanță de Soare, Pluto este o lume complexă și misterioasă, presărată cu munți, văi, câmpii, cratere și un ghețar în formă de inimă. Descoperit în 1930 de către Clyde Tombaugh, a fost mult timp considerată a noua planetă din sistemul nostru solar, însă, în urma descoperirii mai multor corpuri de dimensiuni similare în centura Kuiper, Pluto a fost reclasificat drept planetă pitică în anul 2006. Dintre toate obiectele aflate dincolo de orbita lui Neptun, Pluto este cel mai mare ca volum, având un diametru de 2376 de kilometri, cam 2/3 din cel al Lunii. O rotație completă în jurul Soarelui durează 248 de ani, iar distanța față de steaua noastră variază între 30 și 50 de unități astronomice datorită orbitei excentrice și puțin înclinată. Prin urmare, Pluto se apropie periodic mai mult de Soare decât Neptun. De asemenea, axa sa de rotație este înclinată la 57 de grade și prezintă o rotație retrogradă, învârtindu-se de la est la vest ca Venus și Uranus. Pluto are 5 luni cunoscute, despre care specialiștii spun că ar fi luat naștere în urma unei coliziuni cu un corp de dimensiuni similare la începutul formării sistemului solar. Charon, cel mai mare dintre sateliți, are aproximativ jumătate din dimensiunea lui Pluto și se află la doar 19.640 de kilometri distanță de acesta. Pentru comparație, Luna noastră se află la o distanță de 20 de ori mai mare de Pământ. Acest sistem planetar este neobișnuit prin faptul că perioada orbitală a lui Charon durează exact cât o zi pe Pluto, cam 153 de ore, un sincron care face ca cele două corpuri să fie blocate în aceeași poziție unul față de celălalt. Este considerat de mulți oameni de știință sistem planetar binar. Ceilalți 4 sateliți sunt mult mai mici, au o formă neregulată și nu depășesc 160 de kilometri. La interior, Pluto are un nucleu stâncos îmbrăcat de o manta de apă înghețată. Unii cercetători susțin că Pluto ar putea găzdui un ocean lichid de peste 100 de kilometri adâncime sub calota de gheață. La suprafață, unde temperatura nu crește mai mult de minus 226 de grade Celsius, câmpiile sunt formate din gheață cu azot, puțin metan și monoxid de carbon. În schimb, munții sunt formați din apă înghețată și ating chiar și 3 km înălțime. Atmosfera subțire și albăstruie a lui Pluto se extinde pe măsură ce se apropie de Soare și se restrânge atunci când se îndepărtează, similar cu o cometă. Atunci când este mai aproape de Soare, azotul înghețat de pe suprafață se schimbă direct din solid în gaz și se ridică în straturi până la 150 de kilometri altitudine, ajutat și de gravitația scăzută a lui Pluto, aproximativ 6% din cea a Pământului. Când se îndepărtează de Soare, planeta noastră pitică devine mult mai rece, iar cea mai mare parte a atmosferei îngheață și cade sub formă de zăpadă, dar nu albă ci roșie, înapoi pe suprafață. În iulie 2015, sonda spațială New Horizons a zburat pe lângă Pluto la o distanță de 18.000 de kilometri, fiind prima și până acum singura încercare de a explora direct planeta pitică Pluto. Misiunea principală a fost analiza geologică a lui Pluto și a satelitului Charon, cartografierea suprafeței și compoziția atmosferei. Totodată am văzut în premieră cum arată suprafața acestei lumi îndepărtate, datorită fotografiilor de înaltă rezoluție realizate de sondă. În viitor, oamenii de știință plănuiesc o nouă misiune orbitală către Pluto pentru o cercetare mult mai detaliată și de lungă durată, pentru ca mai apoi, după finalizarea misiunii, sonda să se îndrepte spre interiorul centurii Kuiper, cu scopul de a investiga și alte obiecte aflate în această zonă a sistemului solar. Dacă vor reuși, rămâne de văzut. Până atunci, nu putem decât să ne imaginăm ce s-ar descoperi dincolo de Pluto.
În ianuarie 2016, în urma observării unor neregularități în orbita mai multor obiecte transneptuniene, doi astronomi de la renumitul Institut de Tehnologie din California, Caltech, au furnizat primele dovezi despre existența unei planete de cel puțin 1,5 ori mai mare decât Pământul în sistemul solar exterior. Teoria existenței unei planete mari dincolo de Neptun a fost investigată de mai multe ori în ultimul secol pe baza unor dovezi distincte. Existența acestei lumini depărtate, numită de multe ori Planeta X, rămâne pur teoretică în acest moment, mai ales că nu a fost observată fizic. Acesta este sistemul nostru solar, compus din planete, sateliții acestora și o multitudine de alte obiecte cerești, toate învârtindu-se în jurul unei stele dătătoare de viață, un loc special pe care îl numim acasă.